Doamnelor, domnilor, bine v-am regăsit la Observatorul Local Antena 1 Pitești. Zeci de angajați al unei fabrici de cablaje din Pitești au trecut prin cele mai groaznice momente din viața lor. Din cauza unui tânăr teribilist, o colegă de-a lor, o fată venită din Spania pentru a munci aici, a murit, iar alte 5 persoane au fost rănite. Aceștia se aflau în pauză în momentul în care bărbatul i-a lovit în plin cu mașina. Accidentul a avut loc la o firmă de cablaj auto din Pitești. Mai multe ambulanțe de la serviciul județean Smurd și mai multe echipe de intervenție au fost solicitate la fața locului. Pe fondul vitezei excesive, un tânăr de 21 de ani a pierdut controlul volanului, a trecut printr-un gard din plasa de sârmă și a intrat în plin în mai multe persoane. Zeci de angajați se aflau într-o pauză de lucru în acel moment. Din nefericire, o tânără de 29 de ani, de cetățenie sârbă, a murit pe loc. Alte 5 persoane au ajuns la spital la unitatea de primiri urgențe. Un conducător auto pe fondul vitezei excesive a pierdut controlul volanului și a pătruns în curtea unei societăți comerciale. Mai exact, în spațiul amenajat pentru angajații fabricii. Am intervenit cu două ambulanțe Smurt, una de terapie intensivă și una de prim ajutor medical, o autospecială de transport victime multiple și o autospecială de lucru cu apă și spumă. La fața locului am găsit 6 victime ale accidentului, o persoană decedată și alte 5 persoane rănite. Persoanele rănite au fost transportate la spital cu ambulanțele Smurt și ambulanțe ale Serviciului Județean de Ambulanță. Am primit 5 victime din acest accident, 4 de sex feminin și un bărbat, 2 dintre victime cetățeni străini care lucrau la instituția respectivă. Starea lor este stabilă la prima evaluare, ei sunt în curs de investigații, o singură pacientă va necesita investigații mai ample, inclusiv o tomografie cerebrală. Imediat după impact, oamenii au fost la un pas să-l linșeze pe șofer. A scăpat cu viață pentru că s-a ascuns în cabina unui paznic. Ce ai spus tu? S-a auzit scârțitul maroților de la colț de acolo. Dar oamenii erau în pauza de masă? Da. Și mâncau sandwich acolo? Beau cafea și frumos. Am mișcat mă, stăteam acolo. Și când ați ajuns acolo, șoferul ce zicea? S-a nenorocit cu viață. Deschide tu ușa la echipaj în spate. Sau cu partea, cu partea. Vezi că sunt actele, sunt la el. Ajuns la poliție, șoferul, care este și el angajat la aceeași firmă, a susținut că mersese să dea un pachet unei colege, iar apoi a plecat pentru că trebuia să se pregătească pentru întoarcerea la schimbul 2. Tânărul este acum acuzat de ucidere din curpă și vătămare corporală gravă și Inspectoratul Teritorial de Muncă Argeș a deschis o anchetă în acest caz. După o lungă perioadă de timp în care a fost condus de doi manageri interimari, Teatrul Alexandru Davila din Pitești are în sfârșit o conducere stabilă. Și nici nu a fost bine numit în funcție că noul manager a identificat deja câteva probleme majore care trebuie remediate. Ultimul concurs pentru funcția de manager al Teatrului Alexandru Davila din Pitești a fost câștigat de Nicolae Poghirc. Acesta a semnat un contract valabil 4 ani, timp în care se va ocupa de managementul instituției. Am semnat contractul de management cu domnia sa, care are o valabilitate de 4 ani, cu evaluarea anuală, evaluare care se va face în funcție și de, sau în primul rând, de respectarea parametrilor contractuali pe care îi avem. Sunt onorat să fiu managerul Teatrului Alexandru Davila din Pitești, o instituție onorabilă, o instituție cunoscută în țară, o instituție cândva și mai puternică decât acum și din postura de manager am convingerea că voi reuși împreună cu Consiliul Județean, cu sprijinul conducerii Consiliului Județean Argeș, să redăm strălucirea de altă dată și chiar mai mare a Teatrului Alexandru Davila din Pitești. Noul manager al teatrului a identificat deja mai multe probleme la instituție. Cea mai mare nemulțumire a lui Nicolae Poghirc este legată de dotarea sălilor de spectacol. Trebuie adus sala la dotările tehnice moderne.
nu poți să faci spectacole noi, nu poți să faci spectacole de înaltă ținută artistică dacă nu ești în pas cu tehnologia pe care deja o folosesc colegii din alte teatre. Tot noul manager declară că lipsa unei dotări corespunzătoare a sălilor de spectacol duce automat la o calitate mai scăzută a pieselor puse în scenă la teatru. Nicolae Poghirc mai declară că echipa de la Alexandru Davila este una competentă, dar are nevoie de condiții pentru spectacole de calitate. E o trupă foarte bună care nu s-a putut manifesta din plin, nici regizorii, nici actorii n-au putut scoate spectacole așa cum au scos actorii, teatrele din alte județe, tocmai din cauza acestor lipsuri. Președintele Consiliului Județean, Dan Manu, declară însă că nu infrastructura este factorul ce îndepărtează spectatorii, ci piesele puse în scenă. Eu am dubii, de fapt sunt sigur, dar am dubii că sunt elegant în exprimare alături de domnia sa. Că Teatrul Davila n-a avut performanță din lipsa unor reflectoare sau din nu știu ce cauză. Am dubii, dați-mi voie. Atât timp cât joci un spectacol cu 10 spectatori, după care 5 și așa mai departe, nu cred eu că din cauza reflectoarelor nu vine lumea. Conducerea Consiliului Județean Argeș a promis că va investi în infrastructura instituțiilor de cultură din județ, dar așteaptă la rândul său rezultate pe măsură din partea acestora. O nouă săptămână cu școala altfel, o nouă săptămână în care mai mulți copii ne-au vizitat. De această dată, câțiva elevi din Costești au dorit să cunoască tainele profesiei de jurnalist. Au primit și câteva sfaturi de la colegii mei pentru o carieră de succes în mass media. Cea mai mare curiozitate a copiilor a fost ca de fiecare dată platoul de filmare. Elevii au dorit să vadă studiourile în care se produc emisiunile Antena 1 Pitești. Au imortalizat platourile de la repriza de sport, administrația la zi, din culisele istoriei, subiect de presă sau publica. Au intrat și în rolul prezentatorului de știri. 99 de ani de la unirea Basarabiei cu România au fost marcați la Pitești prin discursuri, parade, realizarea unor tricolori. Este oficial, 29 martie a însemnat schimbarea prefectului. Noul reprezentant al guvernului este Emilian Dragnea, cel care până azi a ocupat funcția de subprefect. Mai mult, copiii și-au dorit să stea de vorbă cu cei pe care până acum îi vedeau doar pe sticlă, așa cum ne exprimăm noi jurnaliștii. Și chiar au stat de vorbă cu unii dintre ei. Dacă ați alege un alt domeniu în care să lucrați, care v-ar place? Dacă ar trebui să lucrez într-un alt domeniu, aș lucra tot în jurnalism. Pentru mine nu există un alt domeniu, da? Jurnalismul. La final, elevii au primit și sfaturi din partea jurnaliștilor Antena 1 Pitești. Sfaturi care să-i ajute pe copii într-o viitoare carieră în mass media. Piteștiul a fost pentru o zi punctul de interes al elevilor. Acest lucru s-a datorat târgului educațional care s-a desfășurat într-un centru comercial de la intrarea în municipiu. Copiii au putut vedea ofertele liceelor și universităților, atât din Pitești cât și din alte județe. A fost al șaselea an consecutiv în care Consiliul Județean al Elevilor Argeș organizează târgul liceelor și universităților la Pitești. Proiectul are ca scop prezentarea ofertei educaționale a unităților de învățământ liceal și universitar din Argeș, dar și din alte județe. Avem invitații în această zi peste 20 de unități de învățământ preuniversitar și aici mă refer la licee din tot județul Argeș, universități atât din Pitești cât și din București. Poate cea mai bună reclamă și-a făcut-o liceul de artă din Ulipati. Elevii unității de învățământ i-au atras pe tineri printr-o paradă muzicală. Pe tineri nu îi mai atrag doar liceele și universitățile obișnuite. În ultimii ani, un fenomen care a luat amploare este cel al copiilor care se îndreaptă către o carieră militară. Așa că la târg au fost prezenți și reprezentanți ai Jandarmeriei Argeș. Vrem să fim cât mai aproape de tineri pentru a le oferi oferta educațională referitor la instituțiile de învățământ și cum poți ajunge rândul jandarmilor. După cum ați văzut, standul nostru s-au aflat foarte mulți tineri. Organizatorii au pus accent și pe stagiile de voluntariat. Astfel, la eveniment au participat și organizații non-guvernamentale. Suntem aici ca să promovăm organizația noastră. Este vorba despre Interact Pitești, un club care se ocupă cu evenimente caritabile și de voluntariat.
cu accent pe dezvoltare personală și profesională. Au venit tineri, s-au arătat interesați? Da, am fost foarte bucuroși că am avut atâția tineri care sunt interesați să se înscrie la organizația noastră și ne bucurăm de asemenea și că vedem puțin, ca să zic așa, implicare și la nivel de comunitate. La eveniment au participat atât licee și universități din Pitești, cât și din alte județe. Nu ne mai despart decât câteva zile până la sărbătorile pascale. Și ca la orice sărbătoare, românul se înnoiește. Vorbesc, desigur, despre ținuta vestimentară. Dar de multe ori prețurile din magazine ne fac să renunțăm poate chiar la hainele pe care ni le dorim cel mai mult. Avem totuși noroc zilele acestea cu un târg de îmbrăcăminte unde sunt prețuri pentru toate buzunarele. Până la sfârșitul săptămânii, în centrul Piteștiului, la Casa Cărții, este organizat un târg de unde pot fi cumpărate articole vestimentare și încălțăminte la prețuri de producător. Acest lucru îl garantează chiar comercianții târgului. Am venit de la Râmnicu Sărat cu încălțăminte din piele naturală, cea mai bună ofertă de pe piață, garantat. Am o gamă diversă, damă, bărbați, tocuri aplicate, tălpi antistatice, găsiți cam tot ce trebuie. Mai am încă o gamă de marochinărie cu hele din piele. Comercianții sunt din toată țara, așa că puteți alege dintr-o gamă variată de produse din diferite zone ale României. Din Târgu Mureș suntem, avem haine de piele, modele foarte noi, prețuri foarte bune. Sunt modele făcute anul acesta, de sezon, dacă așteptăm pe doamne, pentru că avem prețuri foarte bune și calitate foarte bună. Ediția din acest an a târgului de îmbrăcăminte și încălțăminte de la Casa Cărții a adunat zeci de comercianți. Doamnelor, domnilor, vă invit acum să urmărim împreună știrile sportive. CS Mioveni a părăsit Cupa României. Argeșenii au fost învinși în ultimul minut de FC Voluntari cu 2-1 în sferturile de finală ale Cupei României. Galbenverzii au ținut piept unui adversar superior de Liga 1 o oră și jumătate, însă în primele minute de prelungiri au primit gol. Oaspeții au deschis scorul în minutul 13. Cernat a găsit un spațiu spre plasa lui Croitoru cu un șut de la 17 metri. Gazdele au egalat în minutul 35 prin Neagoie, care l-a surprins pe portarul advers cu un șut la colțul scurt, din lovitură liberă, de pe partea stângă. A doua repriză a aparținut argeșenilor, care au avut însă ghinion și au ratat în câteva rânduri, trimițând mingea chiar și în bară din Aiza. Când toată lumea era deja cu gândul la prelungiri, oaspeții au dat lovitura pe un contraatac, profitând de o greșeală în apărare a mioveniului. Lovitură nenorocoasă, obținută în minutul 91. Asta e fotbal. Că odată pierzi, odată câștigi. Sunt bucuros că am câștigat noi astăzi. Mioveniul e o echipă bună. Este o echipă, am urmărit și în campionat, o echipă bună care au șanse mari de promovare. O echipă care are un antrenor bun. Chiar e de lăudat această echipă. Dacă sunt condiții extraordinare, nu văd de cine ar promova. Niște jucători buni care au evoluat la Liga 1. E greu să spui ceva după un asemenea joc, când pierzi în minutul 91 sau 92, când iei gol și se termină totul, așa se duce un vis frumos. Dar asta e viața. Trebuie să mergem înainte, îmi felicit jucătorii, pentru că în multe momente din acest joc s-au ridicat la nivelul adversarului, la nivelul competiției. Poate dacă aveam un pic de șansă, am fi înscris noi primii dintr-o fază, parcă aproape trasă la Indigo cu o respingere și apoi mingea a căzut pe bara porții Voluntariului, la noi a intrat în poartă. Dar asta este. Am avut șansa să egalăm chiar la ultima fază, dar n-am avut lucitatea să înscriem. Vali Porcișteanu revine în campionatul național de raliuri. Piteșteanul vrea să reediteze performanța de a deveni cel mai rapid pilot al României. Vali Porcișteanu va debuta oficial în raliul Brașovului. Vali Porcișteanu a luat decizia de a reveni în campionatul național de raliuri după o pauză de câțiva ani. Prima cursă la care va participa este Test Rally, competiția care deschide balul în sezonul automobilismului românesc. Vali este ultimul pilot român care s-a impus la Brașov în 2012. Porcișteanu va concura în acest sezon la volanul unui Mitsubishi Lancer Evo 9 și are ca obiectiv cucerirea titlului de campion național al clasei 3. Caiaciștii și caioniștii de la CSM Pitești se pregătesc de primul concurs oficial din acest an. În perioada 12-14 aprilie ei vor participa la Cupa României, competiție care se va desfășura pe lacul Budeasa.
La acest concurs, clubul din Strand va fi reprezentat de 8 juniori care sunt mai mici ca vârstă decât majoritatea participanților. Sportivii pregătiți de antrenorii Gheorghe Din și Agoston Șipoș au ca obiectiv calificarea în finalele probelor la care vor lua startul, iar dacă se va putea și o medalie. La competiția de la Bascov se va concura pe distanțele de 200, 500 și 1000 de metri în probele de caiac și canoe, feminin și masculin. Concursul are un caracter de selecție cu următoarele obiective: restructurarea loturilor de seniori, olimpic și tineret, dar va reprezenta și o selecție pentru cupele mondiale. Doamnelor, domnilor, acesta a fost observatorul local de astăzi. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Cu informații noi vă aștept la următorul buletin de știri. Rămâneți cu bine! La revedere!